Slăvit să fie Domnul! Atunci când l-am văzut pe copilașul acesta, care cred că a fost ultimul sau printre ultimii, cu oftatul ăla la început și a venit mama lângă el, am înțeles ceea ce trebuie să facem noi înainte de fiecare predică. Cred că n-ar trebui să începem nicio predică niciodată fără oftatul ăsta care să-L aducă pe Duhul Sfânt între noi. De aceea, cu umilință și cu smerenie venim și în seara aceasta înaintea lui Dumnezeu și rugăm ca Duhul lui Dumnezeu să ne ajute în cuvântarea aceasta, ca să avem o cercetare sfântă din partea lui Dumnezeu. Am o întrebare pentru dumneavoastră. Câți dintre dumneavoastră care stați în seara aceasta aici în adunare, n-ați fost bolnavi niciodată sau în momentul de față n-aveți nicio boală? Este cineva? Dumnezeu să vă binecuvinteze. Majoritatea dintre noi am trecut câteodată prin boli și prin suferințe sau poate chiar acum când stăm în casa lui Dumnezeu avem probleme de sănătate. Predica din seara aceasta este o întrebare la care încercăm să răspundem. Ce faci atunci când ești bolnav? Ce faci atunci când ești bolnav? Aici oamenii se împart în anumite categorii. Eu să încerc să vă răspund în câteva categorii de oameni, să vedeți ce fac oamenii atunci când sunt bolnavi și dumneavoastră să vă regăsiți undeva. Prima categorie care vreau să o prezint este că oamenii atunci când se îmbolnăvesc, te doare o măsea, te doare capul sau ești răcit, gripat, primul lucru care îl fac este că aleargă la medicamente și la doctor. Și trebuie să înțelegeți că asta fac cei mai mulți dintre noi. Vreau să vă întreb, dumneavoastră când sunteți bolnavi, ce faceți prima dată? Vă duceți, luați o aspirină? Un agocalmin? Dar vreau să vă spun că modelul ăsta nu este biblic. Cei mai mulți fac așa, dar modelul nu este biblic. Pentru că atunci când mergi la medicament sau la doctor, doctorul poate să scoată răul din trup, dar nu poate scoate răul din inima ta. De exemplu, dacă mergeți la fratele Claudiu la stomatologie, poate să scoată o măsea. Dar dinții aia cu care bârfești în inima ta ascuțiți, cu care clevetești și judeci, nu poate să-i scoată niciun doctor. De aceea există o lecțiune biblică în săptămâna aceasta care avem la studiul biblic, în studiul acesta care l-a întocmit fratele David Minun, care te obligă să crezi, și spune studiul acesta despre un slăbănog pe care l-au dus oamenii să fie vindecați și în loc ca Domnul Iisus să-l vindece, i-a zis așa: păcatele îți sunt iertate. Asta a arătat că boala noastră are o mare legătură cu păcatul și că Dumnezeu în primul rând nu vrea să elimine boala, ci vrea să elimine păcatul. Un doctor și un medicament nu poate să elimine păcatul decât să elimine un rău din trupul tău. Și există o ordine pe care a creat-o Dumnezeu. Adică Dumnezeu prima dată se ocupă de iertarea ta și apoi de vindecarea ta. După textul care fratele David l-a citit în seara aceasta, dacă poți să pui Iacov 5:13, aici spune ce să faci când ajungi în suferință. Nu e vorba de niciun medicament și de niciun doctor. Deci este vreunul printre voi în suferință? Să bea o aspirină. Să meargă. Dar ce scrie? Deci există o ordine a lui Dumnezeu. Prima dată trebuie să vii înaintea lui Dumnezeu să te rogi, ca să elimini păcatul din viața ta, ca să obții iertarea lui Dumnezeu prin care poate veni vindecarea ta. Să nu sărim pasul acesta peste Dumnezeu direct spre medicament și spre doctor, pentru că nu este biblic. Și doctorul, indiferent ce operație îți face, nu va scoate niciodată răul din inima ta. De exemplu, eu sufăr de o alergie. Am o boală numită alergie, fac alergie la ambrozie și imediat te gândești, ce să fac? Ăștia de la București m-au spus că la Ploiești există o clinică și dacă la clinica asta îți dă o injecție cu 50 de lei ieftină și o lună de zile nu mai e treabă, ești nou născut, dar după o lună vine iară. Și iară trebuie la Ploiești. Dar acum te duci acolo la Ploiești, dar
trebuie să te gândești, oare alergia asta sau boala dumitale sau boala mea n-are cumva un substrat spiritual? Și atunci trebuie să te rogi înainte lui Dumnezeu, să stai înainte lui Dumnezeu. Să vezi dacă nu cumva ai alergie la vreun om, la soacră, la copil, poate nu un vecin, poate ți ciudă pe cineva și asta arată că nu prea suporți, ai o alergie interioară și prima dată trebuie să vindeci alergia interioară, ca Dumnezeu să te ierte în interior, să te curățească și apoi alergia din afară. Dumneavoastră știți că fratele Nichifor Marcu, care l-a prins, avea asta în minte. Când zicea la un bolnav, a fost o mamă care avea copii și era pe pat de moarte. Și vă dați seama, rămâneau niște copilașe. A venit fratele Nichifor la ea și zice, ai ceva cu cineva? Păi zice, cu soacră mea. Păi zice, la câte m-a făcut soacra, nici nu mă mir că n-am cum să o iert. Zice fratele Nichifor Marcu, acum te dai jos din pat și ne rugăm până poți să o ierți. Păi zice, eu nici nu mă pot da jos din pat. Acum te dai jos din pat la rugăciuni. S-a dat femeia cum a putut, s-a rugat cât s-a rugat cu fratele Nichifor. Zice, auzi-o frate, uite, am simțit acum la rugăciune că îmi pot ierta soacră. Zice fratele Nichifor, bine, acum ne rugăm în continuare să o poți iubi. Zice, asta nici vorba. De iertat a fost cum iertarea, dar să și iubesc. Păi frate, Nata, nu știi ce m-a făcut soacra mie. Deci aici stăm pe genunchi la rugăciune până poți să o iubești. Și s-au rugat până la urmă zice frate Nichifor, m-am gândit decât să pierd raiul. Uite, am primit acum putere de Dumnezeu să o și iubesc. Și fratele Nichifor, în loc să se mai roage pentru vindecarea ei, și Domnul cu tine, acum poți să mor liniștite. O plecat. El știa ce e important. Peste câteva zile femeia asta era în piață și vindea. Fără nicio rugăciune de vindecare. Pentru că dacă se vindecă interiorul tău, încolțește imediat vindecarea în trupul tău. Pentru că comoara aia de care vorbea fratele David, care e în interior, are un vas de lut în exterior și dacă comoara aia e în regulă, atunci vasul ăla se păstrează și el într-un mod corect. Au fost niște frați care s-au dus la să vă dau așa câteva exemple, s-au dus la o rugăciune, o fetiță bolnavă într-o familie. Și când se duc acolo, frații zic, dar chiar nu știți nimic rău în viața voastră, n-aveți nimic rău în casa voastră. Și zice cineva din casă, zice, noi nu prea știm să avem ceva rău, dar zice, în pivniță avem butoaiele cu țuică. Deci noi nu bem niciodată nimic, dar mai vindem țuică pe la anunți, pe la petreceri și cu asta trăim. Și frații au zis, uite aici, alegi între fiica ta și butoaiele cu țuică. În momentul când au dat drumul la butoaiele cu țuică pe șanț și când ultima picătură a curs din butoi, fiica lor era vindecată. Dumneavoastră degeaba mergeți la doctori, degeaba luați medicamente, pentru că astea lucrurile interioare nu le vindecă. Dumneavoastră trebuie să faceți o cercetare, o radiografie, zice, dacă este vreunul printre voi în suferință, prima dată nu trebuie să ducă la medic. Eu nu vorbesc acum de urgență, faci un accident și te duce la doctor. Dar prima dată trebuie să te duci la Dumnezeu, binecuvântat să fie El. Păi, Doamne, cu ce am păcătuit? Poate este ceva în interiorul meu. Nu e în regulă, nu e Biblie să mergi direct la medicament și la doctor. Venise o femeie, nu știa nici ce boală are, atâta suferea, nu mai putea, nici doctor nu-i găseau, cred că, diagnostic, și a venit în birou unui slujitor. Și fratele nostru, așa, din întâmplare, nici nu s-a gândit, a întrebat-o, zice, ai fost la vreo pomană? Când i-a zis lucrul ăsta, femeia de pe scaun, uite, așa a început să salte și să joace în sus. Sărea în sus și cobora în jos. Pentru că contactase un duh rău la o pomană. Există oameni care au vizitat locuri care nu sunt permise, care au ca autoritate căpetenii ale întunericului și oamenii ăia sunt bolnavi, nu le găsește doctorul nicio boală, dar toată viața lor sunt bolnavi și nu știu de ce. Pentru că undeva s-a întâmplat ceva.
Și noi asta trebuie să facem prima dată, să descoperim pe unde a intrat păcatul în noi și să ne vindecăm și să fim iertați de păcat. Și dacă am făcut lucrul ăsta în interior, automat și fără nicio rugăciune de vindecare poți fi vindecat. Binecuvântat să fie Domnul. Ei, asta e o categorie de oameni care atunci când se îmbolnăvesc merg direct la doctor sau la medicament și nu este biblic. A doua categorie de oameni care vreau să vă prezint în seara asta sunt oameni care nu merg deloc la doctor și nu beau niciun medicament. Ăștia sunt foarte puțini. Dacă în prima categorie ăștia care prima dată aleargă la medicament și la doctor sunt foarte mulți, acum ăștia care nu merg deloc la doctor și nu beau niciun medicament sunt foarte puțini. Dar eu am cunoscut oameni din ăștia care au avut credința și încredințarea necesară că ei s-au predat în totalitate lui Dumnezeu cu trup, suflet și duh și nu se mai dau pe mâna omului absolut niciodată. Ei spun despre noi care bem medicamente sau mergem la doctori că noi facem lucrul ăsta și mergem acolo pentru că ne este frică de moarte și pentru că nu vrem să suferim pedeapsa lui Dumnezeu pentru păcatul nostru și atunci alergăm imediat la doctor. Dacă poți să pui, te rog, un verset, Evrei 12, de la 7, să vedeți aici ceea ce susțin oamenii aceștia, e foarte interesant. Deci suferiți pedeapsa. Dumnezeu se poartă cu voi ca și cu niște fii. În momentul când tu bei o pastilă sau te duci la doctor ca să scapi de boală și de suferință dumneavoastră, nu mai vrei să suferi pedeapsa. Deci trebuie să ai o suferință din pricina păcatului care îl faci și să te pocăiești de el, dar dacă alegi direct la gocalmin, ție îți trece pentru o oră de cap sau de durere, dar boala n-a dispărut și atunci trebuie să suferi pedeapsa. Dumnezeu se poartă cu voi ca și cu niște fii, căci care este fiul pe care nu-l pedepsește tatăl? Mai departe, Părinte. Dar dacă sunteți scutiți de pedeapsă, de care toți au parte, adică toți copiii lui Dumnezeu, sunteți niște feciori din curvie, iar nu fii. V-ați gândit vreodată cum sunt feciorii ăștia din curvie? Cum sunt ăștia? Că-s printre noi. Cum adică să fii fecior din curvie? Stai aici, mergi rău și Dumnezeu nu te pedepsește pentru că nu ești fiul lui. Vreau să vă spun eu, nu pedepsesc fiii lui alții, numai mei. Ați înțeles? Dumnezeu nu pedepsește decât copiii lui, pe fiii născuți din curvie. Mă refer din punct de vedere spiritual și mai pun un verset. Și apoi, dacă părinții noștri trupești ne-au pedepsit și tot le-am dat cinstea cuvenită, nu trebuie oare cu atât mai mult să ne supunem Tatălui Duhurilor și să trăim? Mai dă-i. Căci ei în adevăr ne pedepseau pentru puține zile cum credeau ei că e bine, dar Dumnezeu ne pedepsește pentru binele nostru ca să ne facă părtași sfințeniei Lui. Și atunci când dumneata le păcătuiești, după principiul Scripturii, Dumnezeu te pedepsește că ai păcătuit. Și atunci dumneata ca fiul al lui Dumnezeu trebuie să suporți sau să suferi pedeapsa. Dar dacă alergi imediat la tehnica din medicină, înseamnă că vrei să scapi de pedeapsă. Eu am încercat să discut cu un frate care îl cunosc foarte bine pe tema aceasta și am spus, frate, dar eu știu din Scriptură, de exemplu, a fost un orb și a fost pus o întrebare. Cine a păcătuit, el sau părinții lui? Și ce răspunde Biblia? Nu e vorba de niciun păcat. Omul ăsta s-a născut așa să se arate slava lui Dumnezeu. S-ar putea să suferi ceva, nu pentru că ai păcătuit, ci pentru că așa a vrut Dumnezeu să arate slava Lui. Apoi Apostolul Pavel spune Biblia că avea un țepuș în carnea lui. De ce? Ca să-i dea palme să nu păcătuiască, nu că a păcătuit. Dar Dumnezeu a îngăduit un țepuș, un sol al Sătanei, să-l pălmuiască, să nu se mândrească din pricina revelației lui și să nu păcătuiască. Deci poate Dumnezeu să îngăduie peste tine un țepuș ca să nu te lase să păcătuiești, că acolo stai mai bine pe cruce în țepuș, în piroane. Și firea ta nu se manifestă. Sau la cartea Iov exista clar principiul în prietenii lui Iov care au venit și au spus din cauza păcatului ești pedepsit. Dar nu se potriva cu pacientul Iov. La Iov era cu totul o altă problemă. Dumnezeu vrea o demonstrație în fața
lumii spirituale că are oameni care sunt credincioși în orice situație, și în necaz, și în boală, și în suferință. Și s-ar putea ca la Iov să vină o suferință, o boală, pentru că în lumea spirituală se desfășoară ceva și Dumnezeu vrea să demonstreze că dumneatale ești credincios și în suferință. Când i-am spus lucrul ăsta lui frate, zic, uite, Iov n-a avut niciun păcat. Și el s-a uitat la mine și zis, păi dacă tu te consideri Iov, e treaba ta. Dar despre Iov spune Biblia că nu este nimeni ca el pe pământul ăsta. Zice, eu în dreptul meu nu mă consider Iov și la fiecare boală sau suferință care vine, trebuie să mă pocăiesc, trebuie să mă sfințesc, trebuie să mă pun în regulă cu Dumnezeu și aștept prin încrederea în Dumnezeu vindecarea Lui și dacă nu mă duc la El. Și sunt și o categorie de oameni puțini care nu merg deloc la doctor și nu iau medicamente. Dar mai există și o a treia categorie, din care aș vrea eu să facem parte în seara asta. Poate că ai fost în categoria oamenilor care luau prima dată medicament și te duci direct la doctor. Poate nu ești în categoria oamenilor ăsta cu o credință așa mare și cu încredințarea asta, dar poți să fii pe o linie echilibrată. Și linia asta de mijloc echilibrată sunt oamenii care atunci când sunt bolnavi fac ce zice Dumnezeu după ordinea care a reglat-o El. Binecuvântat să fie El. Adică nu că să nu te duci la doctor, nu că nu poți să bei medicamente, dar după ordinea care a stabilit-o Dumnezeu. Și atunci, care este ordinea de Iacov, capitolul 5? Deci v-am spus deja primul lucru. Prima dată, în versetul 13, este vreunul printre voi în suferință? Prima dată te duci la Dumnezeu în rugăciune. Deci prima dată când te doare ceva, te pui pe genunchi. Spuneți dumneavoastră, așa ați făcut. Așa faceți dumneavoastră. Fiecare, când vă doare ceva, vă puneți pe genunchi. Nu imediat la medicament. Deci, nu-i rău, zic eu, că te duci la doctor sau bei medicament, dar dacă astea le pui înaintea lui Dumnezeu, e rău, nu e biblic. Și atunci, prima dată te pui pe genunchi și ai o relație cu Dumnezeu. După aceea îmi spune că dacă este vreunul printre voi bolnav, la versetul 14, să cheme prezbiterii bisericii. Eu am auzit foarte mulți oameni din biserică care zic, frate, n-ai venit la noi la spital. Dar eu citesc aici că atunci când te îmbolnăvești, trebuia să mă chem, nu trebuia să te duci la spital. De ce mă întreb dacă am venit la tine la spital? Eu, după Biblia care o citesc eu, când dumneatale te îmbolnăvești, trebuie prima dată să nu te duci la doctorul ăla, trebuie prima dată să chem prezbiterii bisericii. De ce? Pentru că prezbiterii bisericii sunt cei care supraveghează turma și te supraveghează și pe dumneatale și știu tot ce e rău la dumneatale. Și atunci îl chem, când suferi și când ești bolnav, spui, frate păstor, frate prezbiter, știți ceva unde trebuie să mă reglez, că vedeți. Uite, eu am venit înaintea lui Dumnezeu cu rugăciune, m-am mărturisit, m-am pocăit, dar boala încă persistă, nu sunt vindecat. Și dacă în momentul când prima dată te-ai dus înaintea lui Dumnezeu, te-ai pocăit, te-ai sfințit, Dumnezeu te-a iertat, nu se rezolvă problema cu boala, al doilea pas, chem prezbiterii bisericii. Nu te duci la doctor, nu bei medicament prima dată. Chem prezbiterii bisericii, spui, am nevoie de ajutor, că aici e o lume spirituală, o dimensiune spirituală. Și uite, eu sunt bolnav, m-am pocăit înaintea Domnului, m-am sfințit, dar poate știți și dumneavoastră în supravegherea, că poate știți, poate vedeți că nu vorbesc cu cineva sau am probleme cu cineva sau mă îmbrac nu știu cum sau ați auzit că am fost nu știu unde. Și atunci are loc, mai departe scrie, o mărturisire, dar nu e o mărturisire în care trebuie să mă duc la un mijlocitor. Dacă dumneatale ai scăpat când ai mărturisit înaintea Domnului, nu trebuie să te mai duci la nimeni să te mărturisești. Te-ai pocăit înaintea lui Dumnezeu, ai scăpat de păcat, ai scăpat de boală, slăvit să fie Domnul. Nu te mai duce la alții să mărturisești că Domnul te-a eliberat, te-a vindecat. Dar dacă nu se întâmplă vindecarea, Dumnezeu ți-a lăsat frați în jur ca să apelezi la ajutorul lor, pentru că Dumnezeu se poate să lucreze prin frații care ai, prin prezbiterii care ai, prin slujitorii care ai. Și atunci te duci la ei, dacă n-ai scăpat de boală, și faci pasul acesta, din nou. Frate, eu m-am pocăit tot ce am știut, dar dacă mai trebuie să-mi spuneți-mi, eu vreau să mă pocăiesc, vreau să mă reglez cu Dumnezeu, atunci dacă dumneatale te pocăiești,
Prezbiterul sau slujitorul are credință, bolnavul are pocăință și atunci Dumnezeu lucrează cu impact, binecuvântat să fie El, pot să fie iertate păcatele și bolnavul poate să fie sănătos, binecuvântat să fie El. Și atunci urmezi ordinea asta lui Dumnezeu. Tu cu Dumnezeu nu se rezolvă, apelezi la frații tăi, la prezbiteri și îi chem, nu îi spovedești după ce vii de la spital, că de ce n-ați venit la mine la spital? Pentru că dumneatale trebuia dumneatale să mă chemi înainte ca să vii la spital. Și atunci veneam și la spital. Înțelegeți dumneavoastră? Ei, după ce ai făcut forma asta spirituală care o scrie aici, atunci te poți duce să iei un medicament sau te poți duce la doctor. Dar noi trăim într-o lume în care s-a schimbat ordinea lui Dumnezeu. Am ascultat un predicator, un păstor adventist, interesant. A vorbit despre noua ordine mondială. În fotbal, eu nu prea ascult prea multe lucruri sau prea mulți oameni. Deci, bă, ce zice ăsta de noua ordine mondială? Și așa am venit acolo și am dat să văd. Și așa m-a plăcut, așa de simplu. Zice, ce este noua ordine mondială? Păi Dumnezeu a creat o ordine, de fapt nu e o ordine, este ordinea lui Dumnezeu în univers. El a creat ordinea asta. Când dai la o parte ordinea lui Dumnezeu și pui o altă ordine, se numește o nouă ordine mondială. Ați înțeles ce e noua ordine mondială? Ai dat la o parte ordinea lui Dumnezeu și ai pus în loc o nouă ordine. Și dumneatale, dacă nu respecti ordinea aceasta lui Dumnezeu, și te iei după societate, ai schimbat ordinea lui Dumnezeu. Și ești un activist al noii ordini mondiale, pentru că nu respecti ordinea lui Dumnezeu. Și uitați-vă cum oamenii au schimbat ordinea lui Dumnezeu aproape în toate domeniile. Păi uitați-vă dumneavoastră de la început. Dumnezeu a creat omul după chipul și asemănarea lui. Asta e ordinea lui Dumnezeu. E adevărat? Ei, omul ce a făcut? A vrut să-L facă pe Dumnezeu după chipul și asemănarea sa și a făcut anumite picturi și icoane la care se închină, adică L-a coborât pe Dumnezeu să-L facă pe Dumnezeu asemenea omului. Și au schimbat ordinea lui Dumnezeu. Pune-te, rog, dacă poți, Romani 1:22. Deci, din start e schimbat ordinea. Dumnezeu a zis, băi, eu vreau ca voi să fiți după chipul și asemănarea mea. Dar omul a zis, bă, dar nu trăim așa, hai că îl coborâm pe Dumnezeu la noi, îl facem ca omul și dacă l-am făcut cu omul, eu sunt Dumnezeu până la urmă. S-au fălit că sunt înțelepți și au înnebunit. De ce? Au schimbat slava Dumnezeului nemuritor într-o icoană care seamănă cu... și au făcut o nouă ordine în care încearcă să acapareze pe toți oamenii. Pune mai departe, păsă dobitoace, așa, de aceea Dumnezeu a lăsat pradă necurăției și urmează poftele inimilor, așa că își necinstesc singur trupurile și au schimbat în minciuna adevărul lui Dumnezeu și au slujit și s-au închinat făpturii în locul făcătorului. Vedeți cum au schimbat ordinea? Care este binecuvântat în veci. Amin. Mai departe. Din pricina aceasta, iară din nou o schimbare de om. I-a lăsat în voia unor patimi scârboase, căci femeile lor au schimbat întrebuințarea firească a lor în una care este împotriva firii. Tot astfel și bărbații au părăsit întrebuințarea firească a femeii, s-au aprins în poftele lor, unii pentru alții au săvârșit parte bărbătească cu parte bărbătească lucruri scârboase și au primit în ei înșiși plata cuvenită pentru rătăcirea lor. Fiindcă n-au căutat. Și după aia spune la un moment dat la sfârșit că unii găsesc de bine lucrul ăsta. Deci a fost schimbată ordinea lui Dumnezeu. Pe Dumnezeu l-au adus la nivelul omului, l-au făcut să semene cu omul. Automat a venit o nouă schimbare, bărbat cu bărbat și femeie cu femeie. Mi-a spus cineva care a spus cineva când a venit din Germania, zice, am rămas uimit. M-am dus la trecerea de pietoni și acolo, pe semnul de trecere de pietoni, nu mai era un bărbat. Că știți că e un bărbat care arată că trece. Deci era o floare. Pentru că nu e mai normal să pui numai un bărbat. Că nu e egalitate de gen. Ori pui și bărbat și femeie împreună, ori pui orice altce vrei. Dar lumea a schimbat ordinea lui Dumnezeu și de la grădiniță, de la școală, de la internet, de la televizor, toți încearcă o nouă ordine mondială, adică să schimbe ordinea normală a lui Dumnezeu într-una care este împotriva firii. Pune-te, rog, 1 Corinteni 11:3. Să vedeți ce scrie aici.
Care e ordinea lui Dumnezeu? Să-mi spuneți dumneavoastră ce egalitate de gen vedeți dumneavoastră aici. 1 Corinteni, dar vreau să știți că Hristos este capul oricărui bărbat, că bărbatul este capul femeii și că Dumnezeu este capul lui Hristos. E clar ordinea. Orice bărbat, și acum scrie cum se roagă, dar pune-te rog versetul 1. Am sărit peste el. Pune de la 1. Deci, Apostolul Pavel încearcă să facă ordinea asta, spune, călcați pe urmele mele, eu carc pe urmele lui Hristos. Încearcă după aia de la 2 să le explice pe toate și mai pune odată 3. Deci, aici este toată ordinea lui Dumnezeu. Bărbatul este slava lui Hristos, da? Și femeia este slava bărbatului. Nu e nicio egalitate de gen. Este o inegalitate de gen. Pentru că femeia este slava bărbatului și bărbatul este slava lui Hristos. Dar se încearcă o nouă ordine. Înțelegeți dumneavoastră, în care să se schimbe toate lucrurile acestea. Nu știu dacă știți că unii spun că o să apară o nouă bancnotă în România de 20 de lei. Și pe bancnota asta va fi o femeie. Pentru că nu e egalitate de gen să fie numai bărbați. Trebuie să fie și o femeie pe bancnota asta. Și oamenii au sucit adevărul lui Dumnezeu. După aia, uitați dumneavoastră, spune Biblia clar, zice, omul are o viață de trăit și după moarte ce urmează? Judecată. Asta e ordinea lui Dumnezeu. Îți dă timp, o viață întreagă Dumnezeu e bun și Hristos stă pe un scaun numit Har. Și are milă de noi. După moarte, Hristos se schimbă și stă pe scaunul de judecător, adică nu mai există har, numai judecată și dreptate. Oamenii au schimbat ordinea. Cât timp trăiesc în viață, vor judecata lui Dumnezeu. Vor să fie judecată. După moarte vin și zic, Dumnezeu să-l ierte. Ați priceput ceva? Deci toată viața, zice Dumnezeu, te iartă dacă vrei, dar după moarte nu te mai poate ierta, numai condamna și judeca. Noi am schimbat, nu. În viață e judecată și după moarte facem tot ce se poate să-l ierte Dumnezeu. Și ai schimbat ordinea lui Dumnezeu. V-am dat niște explicații așa din Scripturi, ca să înțelegeți că și cu vindecarea e la fel, s-a schimbat ordinea. Ordinea este aceasta, mergi în rugăciune la Dumnezeu, nu se rezolvă problema că te-ai rugat și te-ai pocăit și încă ești bolnav, chem prezbiterii bisericii, după o evaluare, după o consiliere, după mărturisire, după cercetare, se roagă pentru că dumneatale te pocăiești, au credință, se roagă, urmează și ungerea cu un de lemn și atunci poate să aibă loc vindecarea. Dacă nu se întâmplă vindecarea, atunci dumneatale poți să mergi să bei medicamente și poți să te duci la doctor. Dar nu treci peste ordinea lui Dumnezeu. Doamne, ai milă de noi. Și acum, în final, vreau să vă explic într-un rezumat Cartea Iacov. Cartea Iacov are o temă principală, sănătatea. Cartea Iacov este un manual de sănătate. Dacă vreți să fiți sănătoși, Cartea Iacov este un manual de sănătate. Te rog să pui Iacov 1:1. Iacov, rob al lui Dumnezeu și al Domnului Iisus Hristos, către cele 12 seminții care sunt împrăștiate. Sănătate. Toată epistola, toate capitolele din Cartea Iacov se ocupă de sănătate în ordinea lui Dumnezeu. Noi am citit doar din capitolul 5. Dar tot capitolul 1 vorbește despre o minte sănătoasă. De aici pleacă totul, de la minte. Și auziți dumneavoastră ce spune în capitolul 1, versetul 2. Pune mai departe. Frații mei, să priviți ca o mare bucurie când treceți prin... Dar dumneavoastră când treceți prin încercări vă bucurați? De ce nu ne bucurăm în încercări? Pentru că nu avem o minte sănătoasă. Mintea sănătoasă se formează printr-o învățătură sănătoasă. Depinde ce mănânci ca să fii sănătos. De exemplu, dacă dumneavoastră aveți acasă un purcel la rotisor cu Coca-Cola lângă și pe o altă masă aveți păstăi de fasole verde, grâu, mazăre, porumb.
Și spanac, zice fratele David. Ca la Popei Marinarul e. Și ai toate astea. Vreau să vă întreb, care este cea mai sănătoasă? Purcelul cu Coca-Cola sau spanacul? Dar dumneavoastră din care ați mâncat? Din purcel. Ați înțeles? Deci, nouă ne plac predici din astea, Coca-Cola, știi? Când deschizi, facă psss, wow. Te răcorești imediat. Dar asta nu semnează sănătate. Oamenii aleargă după fel și fel de predici care nu sunt sănătoase. Și îndepărtează mâncarea sănătoasă și nu ajung la o minte sănătoasă. Un om care pleacă de la minte sănătatea va înțelege un lucru foarte important, că Dumnezeu nu-ți va da o viață ușoară, ci îți va da o viață sfântă. Ăsta e principiul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu vrea neapărat să ai viață ușoară, ci să ai o viață sfântă. Și pentru ca să ai o viață sfântă, trebuie să pricepi cu mintea să fie sănătoasă, că treci prin felurite încercări. Dă-i mai departe. Ca unii care știți că încercarea credinței voastre lucrează răbdare, mai unul. Dar răbdarea trebuie să-și facă desăvârșit lucrarea ca să fiți desăvârșiți întregi, să nu duceți lipsă de nimic. Dumneavoastră vreți să fiți așa desăvârșiți, să nu duceți lipsă de nimic și întregi. Dar trebuie multe necazuri, trebuie multe încercări, trebuie multe suferință. Și dumneatale când treci prin asta strigi, de ce? Nu te bucuri. De ce nu te bucuri? Pentru că mintea nu e sănătoasă. Pentru că învățătura nu e sănătoasă. Și atunci mintea fiind bolnavă, de aici pleacă totul. Dumneavoastră, dragilor, știți, dacă vă duceți așa să cumpărați un ceai și vedeți acolo în alimentară că e ceai de fructe, ceai de diferite ceaiuri. De unde știți că cu adevărat e de fructe? Că scrie acolo? Dar unde îl probezi? Dumneavoastră, dacă vreți să faceți un adevărat ceai de fructe, plicul ăla, unde îl puneți? Și cum e apa? Deci numai în apă fierbinte plicul ăla îți arată aroma. Deci dacă n-ai posibilități în care Dumnezeu te bagă în cuptorul de foc, dumneatale nu o să știi niciodată ce gust ai, de lămâie, de portocale, de fructe, de păduri. Dumneatale crezi că ești bine. Dar când Dumnezeu te bagă în cuptor, atunci se dezvoltă esența care e în tine. Dumneavoastră știți când miroase un trandafir cel mai bine? Când e zdrobit. Acolo mirosul este cel mai puternic. Dar noi nu vrem zdrobire, nu vrem cuptor, noi nu vrem, pentru că mintea noastră nu e sănătoasă. Deci capitolul 5 vorbește despre un trup sănătos, capitolul 1 vorbește despre o minte sănătoasă. De-aia zice, fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ca să vă înșelați singuri, primiți o hrană sănătoasă pentru o viață sănătoasă. De-aia de multe ori când citesc la început în Biblie, zic așa, pentru o viață sănătoasă, pentru o minte sănătoasă, citim Sfânta Scriptură. Ăștia zic că pentru o viață sănătoasă trebuie să consumi apă și e bine pentru trup, dar pentru suflet trebuie consuma cuvântul, o învățătură bună și atunci mintea se face sănătoasă. Dacă vă cumpărați o mașină, un camion, camionul se încearcă cel mai bine, știți unde? Nu la vale. Dacă probezi o mașină la vale, ai luat-o greșit. Pui încărcătură în camion și o iei la deal cu încărcătura asta și atunci îți dai seama de puterea care o are mașina care vrei să o cumperi. Acolo se probează, dumneavoastră înțelegeți? De-aia Dumnezeu ne trece prin încercări, prin suferință. Dar noi nu pricepem lucrurile astea și alergăm după o viață ușoară și nu vom deveni niciodată desăvârșiți, întregi, să nu cerem lipsă de nimic. Dar când ai o minte sănătoasă, atunci tu îți dai seama când treci prin încercări, opa, Dumnezeu vrea să mă sfințească mai mult, vrea să mă desăvârșească. Slăvit să fie Domnul! Doamne, ajută-mă acum să urc cu încărcătura asta. Doamne, ajută-mă acum în cuptor să dau aroma care trebuie. Ajută-mă acum când îți zdrobit să miros frumos. Dumneavoastră știți când cântă o priveghetoare cel mai frumos? Când e oarbă.
dacă cineva scoate ochii la o privighetoare, atunci scoate cea mai frumoasă muzică care poate exista la o privighetoare. De-aia nimic nu se poate face fără încercare, fără suferință. Puteți înțelege, dumneavoastră puteți să vă feriți copiii de toate încercările din lumea asta, să nu puneți nimic greutăți pe ei, dar când vor fi mari, vor fi buni de nimic. Omul se dezvoltă, uitați-vă la un copil care merge pe izlaz, care face lemne, care face aia, omul ăsta se dezvoltă altfel în viață. Ălalt care toată viața nu m-a stat pe iPhone. Și dintr-o dată că vede să sparge o conductă la bloc, el sună la 112. Că e pericol. Pentru că nu știe ce să facă. Pentru că toată viața n-a făcut decât să stea. Un părinte adevărat, uitați-vă în sistemul care este în celelalte țări, există copii de patroni mari, bogați, dar lucrează și tund iarba. Firma aia va fi a lui. Ar putea să stea până el patron să stea liniștit. Dar tatălui nu-l lasă așa. Deci treci la muncă, tunzi iarba în parc. Și-i fiu de patron, poate milionar în euro sau în dolari. Pentru că se știe că nu se poate dezvolta dacă nu se confruntă cu adversități, dacă nu se confruntă cu încercări. Ei, primul capitol din Iacov vorbește despre o minte sănătoasă. Al doilea capitol din Iacov vorbește despre o credință sănătoasă. Despre ce e capitolul 2 din Iacov? Credința fără fapte, adică trebuie să ai o credință sănătoasă. Deci credință care nu e sănătoasă. Numai dă pe buză, fără să fie demonstrată. Numai care să înfioară ca dracii. Ăștia cred, strigau, știm cine ești, ești Fiul lui Dumnezeu. Să nu ne chinuiești și să înfiorau, dar nu se schimbau cu nimic. Există o credință a oamenilor care nu bat pe buze. Există o credință care trăiește niște sentimente, ridică mâinile, laudă pe Domnul, dar el nu se schimbă cu nimic. Se înfioară, trăiește niște senzații, dar nu-i schimbat. Dar acolo dă pildă pe Avram. Asta e o credință sănătoasă. Avram avea un fiu și prin credință l-a dus jertfă, pentru că credința trebuie demonstrată. Asta e credința sănătoasă. Astăzi am fost la o mormântare undeva și păstorul de acolo s-a ridicat și a spus cuvinte frumoase despre cel care murise, care decedase, un frate de-al nostru. Și a spus, eu am venit aici cu familia și n-am avut pe nimeni, n-am avut mamă, n-am avut tată, dar familia asta s-a ocupat de mine. Și am zis, da, acum asta e. Dar la sfârșit familia a zis, vrem să vorbească cineva care face parte din familie, ăsta era preot ortodox într-un oraș din România, ce vrea să aibă câteva cuvinte. Când s-a ridicat preotul ăsta ortodox și a vorbit despre credința fratelui nostru, nu mai era cum vorbea păstorul baptist. Deci un preot ortodox să se ridice la mormântarea ta, să vorbească de faptul că ai mers bine și într-o credință în Dumnezeu, aia e o credință sănătoasă care ai avut-o. Capitolul 3 din Iacov vorbește despre o vorbire sau prezintă o vorbire sănătoasă. Acolo e vorba de limbă. Pune-te, rog, dacă poți, capitolul 3, versetul 1. Deci, vezi, fiecare capitol se ocupă de sănătate. Prima dată e o minte sănătoasă. Dacă e mintea și învățătura sănătoasă, credința e sănătoasă. Dacă credința devine sănătoasă, cuvântul care îl vorbești devine sănătos. Frații mei, să nu fiți mulți învățători, că știți că vom primi o judecată mai aspră. Toți greșim în multe feluri. Dacă nu greșește cineva în vorbire, este un om și poate să-și țină în frâu ce? La mine e un semn de întrebare când o femeie vorbește mult că poate să-și controleze trupul. Aici Biblia mea spune așa, un om care își ține gura în frâu, își ține și mădularele. Un om care își dă drumul la gură nu mai are frâu nici în trup. Deci, păi, dar ce am zis rău, frate? N-ai zis nimic rău, dar vorbești de dimineața până seara.
Și dacă gura asta nu o ții în frâu, e greu de crezut că alte mădulare le poți ține în frâu. Dar de aici pleacă de la vorbire, dar minte sănătoasă, credință sănătoasă, vorbire sănătoasă. Și atunci zice, limba este ca o cârmă la corabie. Dacă cârma este normală, poți să ții toată corabia. E ca un frâu la cal, ca o zăbavă. Și ține tot calul, tot trupul calului în stăpânire, de la limbă. Deci este vorba despre o minte sănătoasă, capitolul 1, capitolul 2, credință sănătoasă, capitolul 3, vorbire sănătoasă, capitolul 4, relații sănătoase. Pune capitolul 4, versetul 1, că luăm numai așa câteva versete. De unde vin luptele și certurile între voi? Nu vin oare din poftele voastre care se luptă mădularele voastre? Voi poftiți și nu aveți, ucideți, pismuiți, nu izbutiți să căpătați, vă certați și vă luptați. Nu aveți relații sănătoase în biserică. Pune și versetul 11, te rog. Tot 4 cu 11. Nu vă vorbiți de rău unii pe alții, fraților. Cine vorbește de rău pe un frate sau judecă pe fratele său, vorbește de rău legea sau judecă legea. Și dacă judeci legea, nu ești împlinitor al legii, ci judecător. Deci observați relații sănătoase. Deci capitolul 1, minte sănătoasă, 2, credință sănătoasă, 3, vorbire sănătoasă, 4, relații sănătoase și 5, trup sănătos. Pe ce loc e trupul? Dacă nu respectăm ordinea lui Dumnezeu din capitolul 1, nu vă duceți direct în capitolul 5 la ungere. Că nu se întâmplă nimic. Există o ordine a lui Dumnezeu. Toți vrem să sărim în capitolul 5. Ne zicem, bă, pe unde să fac? Unde-s rugăciuni pentru bolnavi? Unde? Dacă n-ai împlinit capitolul 1, capitolul 2, capitolul 3, capitolul 4, poți să mergi în Canada, în America, în toată lumea asta. Nu se va întâmpla nimic. Chinui oamenii ăia să postească, să se roage pentru dumneatale, dar n-ai respectat ordinea lui Dumnezeu. Prima dată, dragii mei, ne verificăm în minte, îi mintea sănătoasă. Cum văd eu viața? Ce vreau eu de la viață? Mă bucur eu când trec prin felurite încercări? Sau nu mai înțeleg pe Dumnezeu și cad în depresie? Păi atunci problema e de la minte. Unde te gândești dumneatale în fiecare zi? Ce macină moară asta? Păi dacă nu spui în regulă mintea să fie sănătoasă, nu te aștepta la un trup sănătos. De-aia cei mai mulți merg la psiholog. De ce merg la psiholog? Pentru că ăia se ocupă de minte. Zice, băi, aici e un substrat, nu-i problema cu trupul, e problema cu mintea ta. Dacă te duci la psihiatrie, știți ce face cu dumneata la psihiatrie, la secția de psihiatrie? Îți dă o grămadă de-astea, de dormi. Și dormi 3 zile. Ești prin pe coridoare, fericit. N-ai nimic. De ce? Pentru că ăia știu că mintea ta are problemă. Trebuie și mintea să respire, să oxigeneze. Ai încărcat-o prea mult și supraaglomerată și mintea s-a răsfrânt asupra trupului. O grămadă din bolile care le avem în trup sunt datorită minții. Că mintea e bolnavă. De-aia dacă te duci la doctor, doctorul ce face? Se ocupă de trupul tău. Ai dat milioanele, dar mintea ta, poate intra doctorul în mintea ta. Ei, după ce te-ai verificat la minte, atunci credința mea. Am eu o credință sănătoasă. Numai cânt, numai vorbesc, numai predic? Sau cu adevărat trăiesc și demonstrez încât și un preot ortodox, și unul baptist, și oricine poate să zică ăsta e omul lui Dumnezeu. Al treilea, vorbirea dumneatale cum e? E plină cu har? Îi dreasă cu sare? Îți poți stăpâni limba? Știți ce spune în Biblia mea? Dacă vorbește cineva mult, nu se poate să nu... Păi și dacă ai păcătuit de atâtea ori, de ce te duci direct în capitolul 5? Uită-te la vorbire. Ce ai scos din gura ta? Și sfințește-te în vorbire, să ai o vorbire sănătoasă. După aia relații sănătoase. Ești în regulă cu toți? I-ai iertat pe toți? Ți-ai cerut iertare? Te-ai împăcat cu toți? Păi atunci nu veni pentru rugăciune.
să ne chinui, să postim și să ne rugăm dacă dumneavoastră n-ai respectat ordinea lui Dumnezeu, sari peste 4 capitole din Biblie și vii direct la capitolul 5. Nu se întâmplă nimic. Verificați-vă relațiile în familie. Cum stăm cu relațiile între frați? Care sunt relațiile noastre cu dușmanii? Ce lupte avem? Ce certuri avem? Pentru ce ne batem? Pentru ce ne invidiem? De ce ne vorbim de rău? Cum e vorbirea asta? Credința mea. Mintea. Și atunci, capitolul 5, rugăciune. Veniți la rugăciune, ne rugăm și Dumnezeu lucrează. Toți oamenii vor să fie vindecați. Vreau să vă întreb, toți care aveți boli, ați vrea să fiți vindecați în seara asta? Păi cum să nu vreți? Dar Dumnezeu nu vrea vindecarea, vrea sfințirea prima dată. Și după aia vasul de lut. Vă invit să le ridicăm pentru rugăciune. Doamne, ne închinăm în fața Ta în seara aceasta. Mulțumim pentru cuvântul Tău. Amin. Ești minunat, Doamne, atunci când ne descoperi din lucrurile Tale. Am oftat după Duhul Tău cel Sfânt să ne dea înțelepciune în seara asta. Sunt lucruri care merg împotriva societății, împotriva curentului. Am instalat o nouă ordine și încercăm să ne integrăm în ea. Dar pe Tine nu te poate schimba nimeni ca Dumnezeu. Tu rămâi Dumnezeu în veci, binecuvântat să fie numele Tău. Și Tu vei face ordine peste tot. Ajută-ne să respectăm ordinea Ta. Amin. Ajută-ne prima dată să venim înaintea Ta cu rugăciune, să ne verificăm viața. Amin. Doamne, mintea noastră este supraaglomerată. Nici nu e de mirare că sunt atâtea infarturi, preinfarturi, atâtea lucruri care se rup și pleznesc în noi, pentru că nu mai avem o minte sănătoasă. Avem o minte bolnavă care se gândește doar la țărână, la pământ, la lucrurile care ne convin. Nu înțelegem încercările, nu înțelegem rostul suferințelor. Doamne, cuvântul Tău să aducă sănătate minții noastre. Doamne, dă-ne o credință sănătoasă, care să fie demonstrată prin fapte. Te rog, pune frâu și stăpânire pe gura noastră. Pentru că atunci vom merge spre desăvârșire și ne ținem în frâu tot trupul. Ajută-ne să vorbim cu har, când trebuie și nu când nu trebuie, și ce trebuie. Ajută-ne, Doamne, să avem înțelepciunea, tactul, răbdarea necesară să știm când să vorbim și când să tăcem. Doamne, Te rog să ne ajut să avem relații bune între noi. Amin. Să ne verificăm relațiile. Poate avem ceva cu cineva, poate că suntem supărați pe cineva, poate că avem bună dreptate că suntem supărați, dar asta va afecta trupul nostru. Noi avem impresia și așteptăm să moară ei, dar atunci când urâm, o travă e de fapt în noi. Doamne, ajută-ne să ne iubim, Doamne. Și atunci Tu vei face să încolțească în trupul nostru și sănătate dacă e după voia Ta. Dacă există oameni care se pocăiesc în seara asta, Te rog să-i vindeci în trup. Amin. Eu cred în numele Domnului Iisus că Tu poți face lucrarea aceasta. Amin. Dar cred că Tu vrei să ne vindeci pe interior, unde niciun medicament și niciun doctor nu pot să pătrundă. Și, Doamne, dacă sunt bolnavi prin spitale, Te rog să dai înțelepciune doctorilor, Amin. să-i ajut și pe ei să se sfințească și să pocăiască și să ne pregătim pentru întâlnirea cu Tine. Îți mulțumim că ne-ai ascultat în numele Domnului Iisus. Amin. Amin.